Bun găsit, dragilor, la un nou video pe acest canal, pe terapie prin astrologie, cu mine, Ana Fătescu. Dragilor, înainte de a începe, vă reamintesc faptul că mă găsiți pe rețelele de socializare cu terapie prin astrologie, pe Facebook, Instagram și TikTok. Mă găsiți pe site-ul meu www.terapieprin-astrologie.ro și de asemenea vă invit la secțiunea magazin a acestui site, unde veți găsi toate serviciile astrologice puse la dispoziție de mine pentru voi. Totodată, dacă nu ați făcut acest lucru, vă invit să vă abonați canalului meu în cazul în care n-ați făcut acest lucru deja și să apăsați clopoțelul pentru a fi notificați ori de câte ori eu postez ceva nou. Vă reamintesc faptul că acesta este un horoscop general, prin urmare tratați-l ca atare. Dacă doriți analize personalizate, v-am spus unde mă găsiți și unde puteți aprofunda tot ce are legătură cu profilul vostru astrologic. Vă invit să-mi rămâneți aproape în cele ce urmează pentru a afla despre ce vom discuta. Bună din nou! Dragilor, astăzi vom discuta despre fenomenul ce va avea loc pe data de 1 noiembrie și anume faza de lună nouă din zodia Scorpion. Ne aflăm în sezonul Scorpionului, soarele tranzitează acest semn zodiacal în această perioadă. Prin urmare, suntem într-o etapă de transformare profundă. Începem cu această lună nouă pe data de 1 noiembrie. Pe data de 11/11 vom avea portalul lunii noiembrie și pe data de 15 noiembrie vom avea faza de lună plină din zodia Taur. Așadar, evenimente majore, mai ales că guvernatorul vostru Pluto, care actualmente a retrogradat în zodia Capricorn, pe data de 19 noiembrie se va stabili în semnul Vărsătorului pentru următorii 20 de ani. Așadar, o lună încărcată de fenomene astrale majore, importante, iar această lună nouă, ce va avea loc pe data de 1, va da startul acestor următoare energii extrem de puternice care ne vor influența viitorul într-un mod interesant. Haideți să vedem ce înseamnă faza de lună nouă. Faza de lună nouă, așa cum v-am mai povestit și în alte videouri legate de această fază lunară, reprezintă noi începuturi, posibilitatea unor noi începuturi. Este o perioadă bună în care ne putem seta intenții noi, în care ne putem seta direcții noi, în care avem posibilitatea de a demara anumite chestiuni la care am visat. Da? Putem pune în practică o anumită idee, un anumit vis, o anumită dorință. Deci este o perioadă bună de începuturi, de a ne bucura de ideea de noi începuturi, atât în plan amoros cât și în plan profesional. Luna nouă, zodia Scorpionului, reprezintă noi începuturi în ceea ce privește propria transformare, la nivel individual, dar și în plan colectiv. În plan colectiv, într-adevăr, se dă startul unei mari transformări, din punct de vedere energetic, din punct de vedere sociopolitic, din punct de vedere poate chiar medical și tot așa. Această lună nouă este importantă tocmai pentru că ne pune în contact cu tot ce are legătură cu fricile noastre, cu angoasele noastre, cu subiectele tabu din viața noastră. Pot ieși la suprafață, se pot afla anumite secrete, anumite minciuni, anumite chestiuni care au fost ascunse de noi, atât în plan individual cât și la nivel colectiv. Deci este un fenomen care declanșează, care provoacă diverse chestiuni care sunt cumva așa incitante într-o oarecare formă. Totodată, în plan individual, luna nouă în Scorpion ne vorbește despre conectarea la evoluția noastră, la acele chestiuni din interiorul nostru de care până în prezent ne-a fost rușine sau de care ne-am tot ferit, pe care am încercat cumva să le băgăm sub preș. Ei bine, acum putem beneficia de puterea necesară, puterea interioară necesară pentru a le confrunta, pentru a le aduce la lumină și pentru a ni le asuma, astfel încât ușor, ușor să ne eliberăm de ele. Așadar, o lună nouă puternică, cu o energie transformatoare, o energie care ne duce în ideea de metamorfoză, de reinventare, de moarte și renaștere, de noi începuturi, dragii mei. Haideți să vedem cum va influența luna nouă din Scorpion fiecare semn zodiacal în parte.
Pentru voi, dragi berbeci, această lunație vă pune în contact direct cu propria voastră persoană. Va ridica așa un semn de întrebare legat de modul în care ați reușit să vă transformați până în acest punct al vieții voastre. Cât de mulțumiți sunteți cu evoluția voastră, cât de mulțumiți sunteți cu felul în care ați reușit să vă gestionați viața în ultima perioadă. Ei bine, această lună nouă vine cu posibilitatea de a vă confrunta propriile răni, frici, traume, angoase, acele chestiuni care cumva v-au împiedicat să acționați poate într-un mod mult mai curajos sau mai autentic. Este o perioadă bună în care să aflați mai clar cine sunteți sau măcar să vă setați această intenție de a vă conecta mai mult la propria persoană, de a vă pune în valoare mai mult, de a înțelege mai bine ce vă place, ce nu vă place, ce vă doriți cu adevărat de aici încolo și ce nu, ce vă definește, dacă sunteți mulțumiți inclusiv de aspectul vostru fizic, da? De modul în care vă simțiți în pielea voastră, cât de încrezători sunteți în forțele proprii, cât de încrezători sunteți în aturile voastre. Cum se răsfrâng toate aceste lucruri asupra partenerului de cuplu, acolo unde este cazul, sau dacă nu vă aflați într-o relație de cuplu, de ce nu reușiți să vă conectați la ideea de parteneriat? Așadar, această perioadă vine către voi cu posibilitatea de a vă calibra și de a înțelege mai clar ce se întâmplă cu voi de fapt. Este o perioadă bună pentru reflexie în cazul vostru, pentru că l-aveți și pe Chiron în mers aparent retrograd în semnul vostru natal, ceea ce înseamnă că focusul trebuie să fie pe propria voastră persoană, pe propria voastră evoluție, transformare, pe propria voastră autenticitate, individualitate. În cazul în care nu vă simțiți suficient de independenți, atunci măcar să înțelegeți din ce motive vă simțiți așa și să începeți să trasați acele direcții care să vă scoată din această stare de spirit. Deci o perioadă bună în care să vă dați o nouă direcție în ceea ce privește propria voastră persoană. Mult succes, dragilor! Pentru voi, dragi tauri, această lună nouă are loc chiar în semnul opus vouă, în zodia Scorpion. Bineînțeles că vă va influența în mod direct acest lucru și vă va pune pe gânduri în raport cu sistemul vostru de valori, de credințe și de principii, cu felul în care sunteți conectați la abilitățile voastre native, la talentele voastre, la acele chestiuni care vă pot pune în valoare la locul de muncă și prin intermediul cărora vă puteți spori veniturile. De asemenea, această lunație vă va pune în contact cu ideea de stabilitate, atât emoțională cât și materială. Veți reflecta mai mult la aceste lucruri în viața voastră, veți încerca cumva să înțelegeți mai bine, poate, de ce nu sunteți suficient de mulțumiți în acest segment al vieții, ce puteți face mai bine ca să transmutați energiile cu care vă confruntați sau pe care le întâmpinați în zona aceasta, astfel încât să vă aduceți într-o zonă de echilibru. Totodată, pentru voi este important să acceptați schimbarea în viața voastră. Iar cu această lună nouă din semnul opus vouă, pot apărea la orizont anumite evenimente sau anumite contexte sau anumite situații care să vă aducă niște schimbări bruște în viața voastră. Pot fi chiar de ordin sentimental, amoros, emoțional. Poate că pentru cei dintre voi care vă aflați într-o relație de cuplu, mai ales pentru cei dintre voi care vă aflați de ceva timp, de mai mulți ani într-o astfel de relație, e bine, aici se poate da un restart în ceea ce privește raportarea la intimitatea cuplului vostru. Aveți ocazia să vă conectați mai mult la partenerul de cuplu sau măcar să discutați mai deschis despre posibilele probleme care au apărut pe parcursul timpului între voi în acest plan al relației voastre. Totodată puteți găsi resurse noi și vă puteți găsi fiecare puterea interioară astfel încât să înțelegeți de ce ați ajuns în acest punct și ce puteți face de aici încolo ca să vă reinventați, ca să vă aduceți un plus de conexiune între voi doi. Așadar, este o perioadă benefică pentru schimbare și pentru noi începuturi în viața voastră, dragilor. Mult succes!
Pentru cei dintre voi care aveți energie directă din zodia Gemeni, această lunație vă influențează modul în care sunteți conectați la ideea de studii, de învățare, de comunicare, de gânduri. Da? Această lunație vă pune în contact ceva mai direct cu acele frici sau acele chestiuni care v-au ținut pe loc din a învăța lucruri noi, din a vă exprima așa cum ar fi benefic pentru voi și pentru cei din jurul vostru, chiar de a vă schimba mentalitatea în care ați funcționat de ceva timp încoace. Deci această lună nouă din zodia Scorpion vine către voi cu posibilitatea de a vă transforma în planul acesta al comunicării, al relaționării cu cei din jurul vostru, mai ales cu frații voștri, cu verișorii, cu vecinii, cu persoanele apropiate de vârsta voastră. Deci poate fi provocator în acest sens pentru că se pot crea conflicte, se pot crea neînțelegeri, poate apărea la suprafață chiar această nevoie de reproș, de conflict, de dualitate cumva, adică acum sunteți într-un fel față de cineva, peste puțin timp sunteți altfel. Bine, asta este oricum o caracteristică specifică vouă, dar cu această lună nouă din Scorpion, cu această energie extrem de puternică, s-ar putea să fiți și mai confuzi, pentru că energia Scorpionului, așa cum am zis, este extrem de intensă. Și în cazul vostru se pot ridica întrebări reale legate de modul în care voi ați reușit să progresați până în acest moment al vieții voastre. S-ar putea să constatați că nu sunteți mulțumiți de progresul vostru sau că v-ați fi dorit să fi făcut mai multe lucruri, mai multe cursuri, să fi învățat mai multe până în acest moment al vieții voastre, să vă fi dezvoltat mai multe abilități. Pentru unii dintre voi pot apărea destul de multe restricții cu privire la felul în care vă simțiți inclusiv în corpul vostru fizic. S-ar putea să nu vă simțiți bine în pielea voastră, să vă simțiți nesiguri, să aveți senzația că aspectul vostru nu mai este așa cum a fost cândva și acest lucru să vă întristeze. Ei bine, în loc să vă lamentați sau să fiți extrem de critici, poate că ar fi bine să dați un pas în spate, să reflectați la motivele care v-au adus în acest punct al vieții voastre și de aici încolo să vă trasați niște direcții mai sănătoase, mai benefice, mai clare, pe care să le urmați cu perseverență, astfel încât să ajungeți să fiți mulțumiți atât de felul în care gândiți, de felul în care comunicați, dar și de modul în care vă simțiți în pielea voastră. Mult succes, dragilor! Dragi draci, pentru voi, după cum bine știți, orice lunație din orice semn zodiacal vă influențează, asta pentru că luna este guvernatoarea voastră. Așadar, acum ea va tranzita tot un semn de apă ca și voi, prin urmare veți fi direct influențați așa în plan emoțional. Pe voi, această lună nouă din Scorpion vă influențează în zona familiei de origini, în legătura cu căminul vostru, cu familia pe care v-ați format-o ulterior, cu amintirile din copilărie, cu casa părintească, inclusiv cu copilul interior. Poate fi o perioadă în care să aveți anumite vise, cu o anumită încărcătură, o anumită simbolistică, vise care să prevestească diverse lucruri sau, din contră, să aducă la suprafață anumite amintiri reprimate din copilăria voastră. Este o perioadă în care aveți ocazia să vă conectați mai mult la rădăcinile voastre, la tot ce are legătură cu originile voastre, să vă înțelegeți mai bine karma de neam, trecutul acesta ancestral. Este o perioadă bună în care să reflectați la toate aceste lucruri și să vedeți ce anume ați preluat din educația primită de la părinți, de la modelele oamenilor din jur, de la profesorii voștri, de la cei care v-au influențat planul acesta al educației și al dezvoltării voastre personale. Este un moment bun de asemenea să vă decuplați de la acele resentimente, acele chestiuni care vă ancorează într-o energie negativă.
pentru că aveți tendința de a vă duce în amintirile neplăcute din trecutul vostru. Și această lună nouă din Scorpion vă oferă ocazia de a transforma toate acele experiențe trecute în ceva benefic pentru prezentul vostru, da? Să intrați mult mai mult în puterea voastră, să înțelegeți, să vă debarasați, să vă detașați de ce a fost și să înțelegeți că voi acum aveți momentul prezent la dispoziție și că acele amintiri care vă bântuie sunt doar o proiecție a subconștientului vostru. Însă, dacă reușiți să vă ancorați la momentul prezent, vă veți da seama că aceste lucruri nu vor mai reprezenta un pericol real pentru voi, dragilor. Mult succes! Dragi lei, pentru voi luna nouă în Scorpion aduce posibilitatea unor schimbări, unor transformări profunde în viața voastră de zi cu zi. De la locația fizică în care stați, până la jobul vostru, la obiceiurile voastre zilnice, la relația de cuplu sau relațiile cu cei din jurul vostru, la sănătatea voastră. Deci această lunație vă pune în contact profund cu toxicitatea pe care voi ați perpetuat-o în viața voastră de zi cu zi. Totodată, Marte este la grad anaretic în Rac, mai are puțin și va poposi în semnul vostru natal. Și odată ce Pluto va trece și el în semnul opus vouă în zodia Vărsător, se va forma o poziție foarte interesantă între aceste două energii războinice, aceste două energii încărcate de combativitate, de putere foarte mare, însă să nu uităm faptul că Pluto reprezintă acea putere subtilă, acea putere interioară care este capabilă să mute munții din loc, pe când Marte este acea forță concretă, forță brută. Așadar, lupta de putere va fi câștigată de cei care își vor consolida, de fapt, toată această forță interioară, toată această putere a minții, a autocontrolului. Așa că vă așteaptă o perioadă destul de intensă, dragilor, în cele ce urmează, iar luna nouă dă startul, deschide pentru voi această nouă etapă din viața voastră. Este bine să știți că această energie vă poate pune în contact cu anumite frici mari din trecutul vostru, vi le poate readuce în prim plan și să aveți din nou ocazia de a le confrunta, de a înțelege că sunt niște umbre ale trecutului și că aveți puterea ca în prezent să schimbați lucrurile, dar voi aveți tendința, fiind un semn fix, efectiv să trăiți în trecutul vostru, fie în trecut, fie în viitor, numai în prezent nu. Așa că faceți tot posibilul să beneficiați, să vă bucurați de energia lunii noi din Scorpion, deoarece ea vă oferă posibilitatea reală de a transforma ceva profund în viața voastră de zi cu zi, adică să vă dați un restart în tot ce are legătură cu percepția voastră asupra rutinei voastre, asupra cotidianului, asupra relațiilor cu cei din jur și tot așa. Este un moment de moarte și renaștere, de regenerare. Nu este ușor, dar totodată este extrem de necesar pentru evoluția voastră. De voi depinde ce alegeți să faceți, doar că evenimentele următoare ce vor avea loc pe cer, aflându-ne și într-un an cu o încărcătură karmică puternică, plăți karmice, pot crea așa un cocktail destul de agresiv, dacă pot să spun. Prin urmare, aveți mare grijă la ceea ce alegeți să faceți, pentru că lucrurile se întorc cu o viteză extraordinară. Deci fiți cu băgare de seamă și conectați-vă profund la puterea voastră interioară, dragilor. Mult succes! Dragi fecioare, pentru voi luna nouă din Scorpion aduce posibilitatea unui eveniment important în sfera parteneriatelor de lungă durată. Aici poate avea loc un final brusc, un divorț, un partaj, o pierdere, dar care este extrem de benefică pentru evoluția voastră. Acest lucru, într-adevăr, poate crea tendința de a vă speria, de a bate în retragere și de a vă întoarce la ce este familiar. Însă,
Luna nouă în Scorpion nu vă va lăsa, energia lunii nu vă va lăsa până când nu veți pune în practică ceea ce aveți de pus în practică sau până nu veți finaliza ceea ce aveți de finalizat. Dacă nu veți face lucrurile în direcția asta, evenimentele vor continua să se întâmple în așa fel încât voi veți fi nevoiți să faceți lucrurile în direcția în care este benefic de fapt pentru voi, chiar dacă pe moment este greu, chiar dacă pe moment aveți senzația că se sfârșește lumea, pentru viitorul vostru este cel mai benefic lucru care se poate întâmpla. Așadar, fiți cu băgare de seamă, încercați să nu mai opuneți atâta rezistență schimbării, încercați să nu mai fiți atât de în mintea voastră, atât de ancorați în trecutul vostru, în calcule matematice, în planul acesta material și lăsați-vă mai mult să simțiți. Luna nouă în Scorpion ne vorbește despre emoție intensă, despre simțire, despre trăire efectivă, despre a ne conecta la cele mai profunde chestiuni din interiorul nostru. Așadar, că vreți, că nu vreți, lucrurile se vor întâmpla, mai ales că luna noiembrie vine la pachet cu multe evenimente extrem de importante, de intense, legate de ideea de transformare. Nu uitați că ne aflăm în sezonul Scorpionului, așa că vrem, nu vrem, metamorfoza se va produce pentru fiecare dintre noi acolo unde avem nevoie. Mult succes! Dragi balanțe, pentru voi luna nouă din Scorpion vă aduce posibilitatea de a vă confrunta acele umbre, acele frici, acele chestiuni care stau și pândesc în raport cu relația de cuplu, de parteneriat pe termen lung, de căsătorie sau de asocieri profesionale pe termen lung, de colaborări. Ei bine, aveți posibilitatea în următoarea perioadă, mai ales pe întreaga durată a lunii noiembrie, să conștientizați mai clar ce anume are nevoie să fie transformat, la ce este benefic să renunțați definitiv pentru ca voi ulterior să renașteți, pentru ca voi să vă simțiți bine în ideea de parteneriat. Acolo unde este cazul, poate că a venit momentul să puneți punct, să încheiați o relație, să aplicați pentru un divorț sau în planul afacerilor să renunțați la o anumită colaborare care a durat ani de zile. Atâta timp cât acel lucru observați că nu mai funcționează și că doar sunteți fie într-o inerție, fie aveți senzația că trageți și tot trageți și lucrurile nu progresează, înseamnă că acel lucru de fapt s-a încheiat. Da? Și atunci voi doar perpetuați o energie care nu își mai are rostul, care nu vă mai este benefică, nici vouă, nici celui de lângă voi. Așadar, o perioadă în care să reflectați mult mai clar, mai intens, mai cu simț de răspundere la aceste chestiuni din viața voastră. Acolo unde, bineînțeles, lucrurile totuși sunt construite pe o bază solidă, poate că a venit momentul să transformați relația voastră, să o duceți la un nou nivel. Pentru unii dintre voi poate că se vor concretiza lucrurile, vă veți cere în căsătorie partenera sau pentru doamne, da, veți fi cerute în căsătorie, veți oficializa relația. Deci se pot produce niște transformări profunde în zona aceasta de relații pe termen lung, de parteneriate. Fiți cu băgare de seamă la ceea ce apare în această perioadă în mintea voastră, ce încolțește acolo, la modul în care vă simțiți real în cadrul cuplului din care faceți parte. În cazul în care nu vă aflați într-o relație, poate apărea cineva nou la orizont, dragilor, cineva pe care știți de mult timp. Poate fi vorba de un suflet geamăn, de un suflet pereche, poate fi vorba de o persoană cu care ați mai interacționat și în alte planuri și alte existențe. Trebuie doar să fiți cu băgare de seamă, pentru că se poate produce o conexiune extrem, extrem de intensă și de transformatoare pentru voi. Așadar, mult succes! Dragi Scorpioni, voi sunteți vedetele acestui eveniment astral pentru că în semnul vostru zodiacal are loc această fază de lună nouă. Având în vedere că și soarele tranzitează semnul vostru natal, ei bine, este foarte drăguț pentru că pe data de 1 noiembrie, la 14:47 va avea loc această conjuncție la grad perfect dintre soare și lună în semnul vostru. Ei bine, pentru voi este
benefică această lunație pentru că are loc inclusiv în casa guvernată de voi, în casa care vorbește despre transformări profunde, despre metamorfoză, despre moarte și renaștere, despre contactul și relația pe care voi o aveți de fapt cu planul financiar sau cu bunurile partajate între voi și partenerii de cuplu, acolo unde este cazul, dar și zona moștenirilor. Ei bine, nu uitați că l-aveți și pe Mercur, actualmente în semnul vostru zodiacal, așadar avem aici o combinație interesantă între planul conștient, între planul emoțional și planul mental și planul acesta mental și al comunicării. Ei bine, pentru voi va avea loc o transformare profundă, dragilor, la nivel de mentalitate, la nivel de gândire, inclusiv la nivel de comunicare. S-ar putea să vă schimbați, să vă transformați felul în care comunicați, felul în care percepeți informația și o dați mai departe, modul în care voi vă conectați real atât la planul vostru emoțional cât și la planul vostru conștient, la ce se întâmplă în plan conștient. Veți dori să vă înțelegeți mai bine, să aprofundați mai mult tainele propriei persoane. Vă veți conecta de asemenea la subiecte tabu. Este foarte posibil să vă ridicați întrebări existențiale în următoarea perioadă, să vă conectați mai mult la propria sexualitate, să înțelegeți mai bine cum funcționați din punct de vedere intim. De asemenea, să doriți să creați o conexiune profundă din acest punct de vedere cu un posibil partener de cuplu. Deci cumva la voi se rafinează tot ce are legătură cu ideea de sexualitate, cu ideea de plan financiar. Anumite secrete pot ieși la suprafață. Dacă știți, vă simțiți cu musca pe căciulă și știți că ați mințit persoane apropiate vouă sau persoane față de care aveți sentimente, acum fie este benefic să recunoașteți ceea ce s-a întâmplat, fie lucrurile oricum într-o formă sau alta vor ieși la suprafață. De asemenea, dacă de voi s-au ascuns anumite lucruri, acum poate fi un moment în care lucrurile să se afle. Cert este că sunteți deschiși către transformare. La nivel intuitiv sunteți deschiși către transformare. De asemenea, puteți avea un noroc financiar. Poate fi vorba de ceva obținut prin munca voastră, dar ceva care vine neașteptat, ceva care pare că vine ca un noroc, ca un, nu știu, ceva picat din cer pentru voi. Este important să-l primiți cu recunoștință, acest dar, acest ajutor, și să aveți grijă ce faceți cu el pe mai departe, da? Să nu-l irosiți, să nu îl investiți într-un mod compulsiv, da? Să fiți atenți efectiv la resursele voastre financiare în următoarea perioadă, pentru că vorbim de noi începuturi, aveți ocazia de a vă trasa o nouă direcție atât din punct de vedere emoțional, cât și din punct de vedere al proprii voastre individualități, da? Al modului în care doriți să fiți de aici încolo, al modului în care doriți să vă comportați de aici încolo. Deci pentru voi este o perioadă fantastică, mai ales că pe data de 11/11 avem portalul lunii noiembrie, pe 15 avem luna plină din semnul opus vouă din zodia Taur, pe data de, așa cum am spus și în intro, iar pe data de 19 Pluton, guvernatorul vostru, va poposi în Vărsător pentru următoarea perioadă, pentru următorii 20 de ani. Așa că o perioadă extrem de intensă pentru voi în această lună este luna voastră și vă invit să vă bucurați la maximum de aceste energii transformatoare, dragilor. Mult succes! Dragi săgetători, pentru voi această lună nouă din Scorpion aduce transformări profunde în raport cu felul în care vă simțiți, dacă sunteți doamne în pielea voastră, dacă sunteți domni în raport cu femeile din viața voastră, cu prototipul feminin de care vă simțiți atrași. Deci se poate produce o transformare profundă, dar în ce sens? Într-un mod spiritualizat, într-un mod care are legătură cu evoluția, cu dezvoltarea personală, cu legătura cu divinitatea, cu spiritualitatea, cu credința. Așadar, perioada aceasta este benefică pentru a lăsa puțin deoparte uniunea aceasta carnală, materială, fizică, să spun așa, pentru a înțelege mai profund ce înseamnă ideea de conexiune, ca ulterior, când lucrurile se întâmplă și din punct de vedere fizic, tot acest pachet să fie la un alt nivel, să producă
acel salt în dezvoltarea voastră. Ideea de călătorii în sfera aceasta spirituală ar fi de bun augur în următoarea perioadă, însă pot exista anumite restricții, anumite blocaje, fie ele financiare, fie ele legate de la distanță sau pentru unii dintre voi, mai ales dacă sunteți domni, să aveți o parteneră sau o energie feminină de care să vă simțiți extrem de atrași, dar care să se afle la o distanță mare de voi și față de care voi aveți un soi de respect și o afinitate incredibilă, pentru că aveți foarte multe lucruri de învățat de la această energie feminină. Și atunci vă uitați la ea ca la un profesor, ca la un mentor pentru dezvoltarea voastră. Dacă sunteți doamne, de asemenea, fie voi puteți reprezenta acest lucru pentru prezențele masculine din viața voastră sau vă puteți găsi pe cineva de tot cu energie feminină care să vă consilieze, care să vă ajute în acest proces individual, în toată această autodescoperire, o persoană care să vă fie exemplu pentru viitorul vostru. Deci se pot produce anumite conexiuni foarte interesante în următoarea perioadă, iar energia Scorpionului amplifică tot ce are legătură cu conexiunile, le intensifică și le face să fie mult mai autentice. Așadar, dragilor, vă doresc mult succes! Dragi Capricorni, pentru voi această lună nouă din Scorpion vă pune așa la curent cu tot ce are legătură cu contextele voastre sociale. Vă dați seama că aici a venit momentul să faceți curățenie, să vedeți ce oameni nu vă mai folosesc, ce oameni sunt degeaba în viața voastră, ce oameni încearcă să vă pună într-o lumină negativă. Poate că aveți în jurul vostru anumite persoane care vă bârfesc, care vă ascund lucruri, care încearcă să vă pună într-o lumină nefavorabilă atunci când vă aflați în anumite contexte de acest gen. Așadar, îl aveți pe Pluto pe ultima 100 de metri, dragilor, în semnul vostru zodiacal, unde a stat preț de aproape 20 de ani. Își va lua la revedere pe data de 19 noiembrie definitiv. Pentru următorii 20 de ani va fi în zodia Vărsători, iar voi îl mai întâlniți peste foarte, foarte mulți ani, când vă veți afla probabil într-o nouă viață, o nouă existență, un nou plan existențial. Așadar, este, să zic așa, ultima strigare legată de procesele karmice, legate de relațiile karmice cu cei din jurul vostru. În acest caz vorbim despre persoanele din anturajul vostru, despre colegii de la locul de muncă, despre obiectivele voastre pe termen mediu și lung. Cât sunt de stabile, cât sunt de benefice pentru viitorul vostru. Este o perioadă în care să cugetați mai mult la tot ce are legătură cu transformarea profundă în raport cu ceilalți. Poate că ați fost extrem de rigizi, extrem de încăpățânați, ați vrut ca voi să fiți cei care dau întotdeauna direcția în contextele din care ați făcut sau faceți parte. Iar acest lucru v-a pus cumva într-o lumină nefavorabilă, pentru că a stat tot timpul într-o luptă de putere cu cei din jurul vostru, creează tensiune, creează conflict. Oamenii nu se vor uita cu drag la voi, da? Pentru că vor avea tot timpul senzația aceasta de austeritate, de severitate, de autoritate, de rigiditate. Și atunci este important pentru voi să înțelegeți unde puteți transforma energia, în ce zonă puteți să deveniți voi ceva mai maleabil, mai adaptabil în cadrul contextelor în care faceți parte. Da? Poate că vă desprindeți greu de anumiți oameni, doar pentru că îi cunoașteți de foarte mult timp. Dar acei oameni nu vă mai sunt benefici. Ei au rămas, să zicem, într-un punct al vieții cu care voi nu mai rezonați, da? Și doar stați și vă creați o zonă de conflict, pentru că voi încercați să le explicați cum stau lucrurile de fapt, ei nu sunt interesați de explicațiile voastre și atunci apare acest decalaj. Și este important să acceptați acest lucru, să-l observați și să mergeți mai departe. Mult succes! Dragi vărsători, această lună nouă în Scorpion vă influențează direct pentru că se află într-un semn fix ca și voi și vă ajută extrem de mult
să vă faceți curățenie în planul subconștient, în tot ce are legătură cu fricile voastre, cu dușmanii ascunși. Voi aveți o protecție, dragilor, și este foarte fain pentru că pe data de 19 noiembrie Pluton va poposi în semnul vostru zodiacal. De data aceasta se va stabili în semnul vostru pentru următorii 20 de ani, iar acest lucru va aduce posibilitatea ca voi să vă reinventați cu totul. Peste niște ani, cei cu care poate nu ați întrerupt legătura și vă vor revedea, nu vă vor mai recunoaște din mai multe puncte de vedere. Deci se pot schimba profund concepții, mentalități, aspect fizic, stil de viață, carieră. Deci poate exista efectiv o transformare absolut uluitoare în viața voastră. Voi sunteți prevestitorii zodiacului, voi sunteți conectați la tot ce are legătură cu schimbarea și cu viitorul. Așadar, aceste transformări sunt binevenite, iar această lună nouă din Scorpion dă startul a ceea ce urmează să se petreacă pentru următorii ani de zile. Voi veți intra în contact profund cu tot ce are legătură cu ideea de sexualitate. Dacă sunteți femei, vă veți conștientiza mult mai profund această putere, această forță cu care ați fost înzestrate. Vă veți conștientiza mult mai bine abilitățile voastre feminine. Dacă sunteți domni, atenție că se pot crea în următoarea perioadă anumite fixații legate de doamnele sau domnișoarele din viața voastră. Deci, dragi vărsători, fiți cu băgare de seamă pentru că se pot crea adevărate povești de iubire super, super intense, mai ales că energia Scorpionului despre asta ne vorbește, despre foarte multă intensitate și profunzime. Este important ca în perioada următoare să deveniți mult mai conștienți de voi înșivă, de darurile cu care ați fost înzestrați, de puterea voastră interioară, de aturile voastre și efectiv să vă conectați la acest plan colectiv pentru a da mai departe ceea ce vouă vi s-a implementat încă de dinainte să veniți aici pe pământ. Aveți nevoia aceasta de a împărtăși cu ceilalți, de a da mai departe acea înțelepciune interioară, acea energie cu care voi ați venit, nu trebuie ținută doar pentru voi, fiindcă în acest caz lucrurile vor începe să se resimtă foarte grele pentru voi și atunci datoria voastră este de a da mai departe această energie. Așa cum am zis, momentan vorbim despre energia aceasta sexuală, despre energia intimă, despre puterea aceasta feminină, pentru că avem elemente care indică zona de energie feminină, de sexualitate, de feminitate, iar domnii, bineînțeles, de raportare la energiile feminine din viața lor, domnii din zodia Vărsător. Așadar, o perioadă foarte intensă va începe de aici încolo pentru voi, dar extrem de benefică, de transformatoare și de puternică pentru evoluția voastră, dragi vărsători. Nu vă temeți! Mult succes! Vă pup! Dragi peștișori, pentru voi luna nouă din Scorpion vă influențează direct pentru că se află tot într-un semn de apă ca și voi. Acest lucru vă aduce în prim plan ideea de transformare a propriei voastre persoane. Că vorbim de caracterul vostru, de temperamentul vostru, de personalitatea voastră, de raportarea voastră la cei din jur, dar și de aspectul vostru fizic. Pot exista sau pot apărea anumite restricții în planul acesta fizic. Poate că veți simți nevoia să stați ceva mai retrași, mai izolați, să reflectați mai mult la propria existență, la propria viață, să vedeți, măi, eu ce vreau să fac de aici încolo, ok, am ajuns în punctul ăsta și mă simt așa. Aș vrea parcă să mă simt mai bine, dar ce pot face? Ei bine, această lună nouă, această energie a Scorpionului vă dă posibilitatea unui restart, unei noi transformări la nivel individual. Aveți nevoie să vă găsiți autenticitatea, individualitatea, independența,
sau în cazul în care le-ați avut cândva și le-ați pierdut pe parcurs din diferite motive sau evenimente care s-au produs în viața voastră, acum a venit momentul să vă reconectați la acestea, să vă găsiți acea putere, să vă găsiți acea poftă de viață, să vă găsiți acea încredere în forțele voastre proprii. Așa că aveți încredere că lucrurile se mișcă. Poate că puțin mai greu, dar ele se mișcă, mai ales că l-aveți și pe Saturn care încetinește lucrurile, care limitează foarte tare lucrurile, este și în poziția aparent retrogradă, așadar totul pare că se derulează cu încetinitorul în zona asta de schimbare, de transformare, de proces în sine. Atenție la iluziile sau la autoiluziile pe care le proiectați în următoarea perioadă și de asemenea să fiți cu băgare de seamă că poate apărea în viața voastră un noroc financiar neașteptat. Ceva făcut de voi, din mâinile voastre, din munca voastră, dar care acum poate apărea așa, din neant. Da? Poate că voi cândva ați muncit pentru ceva sau ați aplicat undeva sau... Cert este că vă puteți trezi cu o sumă de bani sau cu un bonus sau cu o mărire de salariu sau cu o mică moștenire, cu un câștig financiar spontan, care să vă mai dea așa un pic de bucurie și de ideea aceasta de stabilitate. Este o perioadă intensă, se dă startul la o perioadă intensă, așa cum am povestit și în partea de intro, așadar vă invit să reflectați la ceea ce aveți nevoie să transformați real în planul acesta individual al vieții voastre, dragii mei. Mult succes! În speranța că mi-ați rămas aproape până la finalul acestui video, vă mulțumesc și vă invit să apreciați și să distribuiți acest video tuturor celor cărora credeți că le va fi de folos. Vă doresc ca această lună nouă din Scorpion să aducă în viețile voastre acele transformări de care aveți nevoie pentru beneficiul și evoluția voastră, dragilor. Vă pup, vă îmbrățișez și pe data viitoare. Pa, pa!